Tu, prunca libertății și mama a ei, a lumii salvatoare, ca oștile lui Racoții pribeagă, slăvită fii de aici, din depărtare. Mă înclin în fața ta, acum când încă departe și hulită ești, când cei ce încearcă să te răstignească sunt cei mai proslăviți pe acest pământ. Mă înclin acum, pentru că mâine vor fi puzderii cei ce te vor slăvi, când pe dușman înfrânt în praf și sânge, din alturi triumfală vei privi, căci vei învinge, de ți-ar sta împotrivă republică și cerul înalt și vântul, și pașii tăi cuprinde vor enormi pământul întreg în marș, întreg pământul. Cei neîmblânziți de ochiul tău senin, în care flacăra iubirii crește, se vor supune când vei ridica un paloș crunt ce moartea oglindește, și vei învinge. Arcuri de triumf te vor întâmpina în ghirlănzi bogate, râzând sub flori sau șiroind de lacuri în mările de sânge înspumate. Aș vrea să știu, oh, cât aș vrea să știu doi mai trăi frumoasa zi visată, sau dacă într-un mormânt adânc voi fi acoperit de huma neîndurată. Prieteni dragi, veniți la mormântul și strigați, republica trăiască! Am să vă aud, și pacea doar atunci și în inima mea adânc au să înflorească.